Salutare, oameni buni! Eu sunt Alberto și bine v-am regăsit la primul episod al nostru din Minecraft Pocket Edition, prezentări de mape. Mapa aceea pe care am filmat eu, Minecraft Pocket Edition, am șters-o din greșeală, chiar dacă n-am vrut, și m-am decis să fac o nouă serie cu prezentările unor mape create de mine. M-am băgat pe creativ ca să pot să zbor să o prezint. Aici fac eu aici craftez, am chesturi, furnale și tot ce-mi trebuie. Iar aici este camera noastră cu un covoraș al steagului nostru, adică România. Dați un pic. Am pus geam de la subțire ca să se vadă lea. Afară este... Uitați cum este afară. Casa jos este mai mic, sus este mai mare. Aici aveți steagul nostru al României și toate cele. O să mai prezint și alte mape create de mine și voi promiteți-mi că nu o să-mi ziceți că sunt mape furate de pe net. Se vede că sunt făcute de mine. De aici mi-am pus eu iron și astea, cum mi-a făcut armura. Stați un pic, spar bețele astea. Gata. Deci vedeți, mapa este făcută 100% de mine.